Hei, salutare lumea, aici este Killer HD, bine v-am găsit la un prim episod în care o să jucăm, o să începem o primă serie pe acest canal, o să jucăm Farming Simulator 16 și să-i dăm drumul, facem o lume de single player, pac, dăm să creăm încă una. Acum o să fie la început chestiile basic, ce trebuie să le învățăm, hai mă, așa, bun. La început acum este foarte plictisitor, că trebuie doar să luăm, să punem, să plantăm de fapt și să recoltăm. Dar o să joc și eu off camera ca să mai fac rost de bani, să devină încet încet cât mai automatizat. Și trebuie să întorc, acoprim și dăm cu spatele. Dar putem pune aici pilot automat. Bun. Ne mutăm aici pe tractor. Mergem la silozuri, că trebuie să facem rost de bani. Avem câte 10 tone din fiecare plantație pe care trebuie să luăm să le vindem ca să facem rost de bănuți cât mai mulți. Pac, aici încetinim. Întoarcem tractorul. Și vreau să vă spun că eu nu joc de foarte mult timp acest joc, nu prea știu cum se joacă, să zic așa. Și nu știu de ce. Gata. Am învățat, deci joc acest joc de vreo 2 zile. Și deja am învățat cam majoritatea lucrurilor. Trebuie să vinem asta la covrigărie. Bun. Covrigăria știu unde este, așa că mă grăbesc să ajung cât mai repede. Nu o să stau să o iau pe drumuri, că durează o grămadă. Să iau așa direct pe aici pe câmp, după care o iau pe stradă, că ajung mult mai repede și mai scurtez din timp. Aici, la următoare, o să facem dreapta. Pac, aici facem dreapta, încetinim. Aici încă o dată dreapta. Și acum stânga. Aici ne oprim. Vărsăm toate semințele, de toate ridichile, pardon. Bun. Și aici facem dreapta. Mai mergem încă o dată, mai luăm ce mai avem încă o dată în siloz. Acum sunt chestii nasoale, trebuie să mergem să ne plimbăm cu tractorul, să facem rost de bani cât mai mulți, dar o să joc și off camera ca să fac rost de bani cât mai mulți. O să mai postez încă un clip astăzi, cred că probabil va fi Minecraft, nu sunt sigur. Bun, acum încetinim. Ne oprim că vreau să văd aici ceva.
Bun, totul este ok. Am vrut să mă asigur că filmează. Bun, facem așa și așa. Și acum mergem și luăm cartofii de aici, din cel de-al doilea siloz. Pac, oprim. Așteptăm să se ne dea toți cartofii. Să vedem unde trebuie să mergem cu ei. Tot la covrigărie. Ok. Nu-i problemă. Mergem repede. Vindem ce avem de vândut. Pac, o luăm pe aici. Să ne asigurăm că nu vine vreo mașină. Să ne izbim în ea. Pac, aici iar dreapta. Bun, aici încetinim. Din nou. Facem din nou dreapta. Pac, aici mergem ușor în față. Încă un pic. Bun, vinem iară tot ce avem. Și am făcut rost de mulți bănuți. Bun, acum ne-a spus că combina noastră este plină și trebuie să mergem să o golim. O luăm pe aici repede, repejor. Să ajungem cât mai repede. Bun, facem aici așa să nu intrăm în copac. Și mergem să o golim. Pac, încetinim. Am primit și o misiune, din câte văd. În primul rând merg și depozitez astea aici și după aia mă duc și fac misiunea. Fac aici opresc, merg încet. Pac. Hop. Așa. Bun, vărsăm aici. Decuplăm asta și scoatem harta. Aba nu trebuia să mă duc cu acele semințe. Ei bine, nu contează acum. Pac, dăm aici cu spatele să luăm iarăși remorca. Pac, am luat-o. Și luăm și următoarele. Sunt canola. Pac. Mergem, luăm și canola. Și pe acestea trebuie să le vindem tot la covrigărie. Am văzut acolo în stânga cum combina termina de luat tot ce avea de luat. Bun, mergem repede repejor înspre covrigărie. Pac.
Bun, am revenit, am avut o mică problemă, dar s-a rezolvat. Acum trebuie să terminăm ce avem de terminat. Mergem, ducem acest tractor la covrigărie. Și voi încheia și eu episodul, pentru că deja am filmat vreo 10-12 minute. O să mai joc off camera, o să merg să mai vând, să mai fac rost de bani. Pac, încetinim. Stânga, așa, cu un pic, încă un pic. Hop. Vinem aici tot. Și am făcut rost de mulți bani. Bun. Păi eu o să închei acest episod aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!